Salutări din însorită, Mauritius. Eu sunt Narcisa din partea Agenției de Turism Ultramarin și vin către tine să spun că astăzi caut un coleg sau o colegă pe postul de agent de vânzări, call center și social media care să ne ajute să calibrăm nevoile clienților noștri și să ne îmbunătățim eficiența procesului de vânzări. Ce trebuie să știi despre noi este că Agenția de Turism Ultramarin este de peste 20 de ani pe piața de turism din Timișoara și că vrem să oferim o experiență clienților noștri la un alt nivel. Așa că suntem în căutarea unor persoane motivate și orientate către rezultate, care să preia inițiativa în gestionarea apelurilor de intrare și de ieșire, să gestioneze solicitările care vin de pe social media și să crească vânzările și să îmbunătățească experiența clienților. Pe postul de agent de vânzări, call center și social media vei fi responsabil de 7 obiective. Vei prelua apelurile de intrare ale clienților și vei efectua apeluri de ieșire conform standardelor companiei, vei procesa solicitările venite din site, inclusiv comenzile nefinalizate și solicitările de pe social media, vei face follow-up la clienți, vei calibra clienții proveniți din aceste solicitări pentru a identifica nevoile și cerințele lor, vei transmite mai apoi toate acestea către agenții de vânzare, vei gestiona și vei menține baza de date a clienților în CRM și vei monitoriza tot ce se întâmplă cu ei în softul nostru de CRM. Vei raporta regulat toate activitățile desfășurate și situațiile noi către directorul de vânzări. Ce oferim noi? Oferim un sistem de motivație bazat pe salariu fix la nivelul pieței de muncă, oferim bonuri de masă, asigurare de călătorie, asigurare medicală, asigurare de viață, abonament Bookster ca să ai toate cărțile pe care tu le vrei, cadouri de ocazii speciale și sărbători, călătorii pentru tine și familia ta la prețuri speciale, 2 zile pe lună în care poți opta pentru telemuncă, acces la training-uri și pregătire pentru dezvoltarea ta personală și profesională, pentru că dacă tu personal ești mai bun, o să fii mai bun și la noi în companie, ai posibilitatea să crești la noi în companie, o să ai o procedură de inducție și un mentor dedicat pentru ca tot procesul acesta să îți fie cât mai ușor și să nu te simți singur, practic. Vei fi privilegiat dacă ai deja experiență în vânzarea prin telefon, în call center, dacă știi deja tot ce presupun etapele vânzării și dacă ai urmat deja cursul de instruire în domeniul comunicării și vânzărilor și ești familiar cu tot acest proces. Așa că dacă acest job ți se pare interesant sau echipa noastră ți se pare interesantă, te rog aplică în formularul pe care o să-l găsești în linkul din descrierea acestui video. Te aștept la noi în echipă. Pa, pa!